Pentru această înghețată răcoritoare, începe prin a curăța un pepene galben bine copt și aromat, apoi taie pulpa în cuburi și lasă-o la scurs într-o sită timp de aproximativ 30 de minute pentru a elimina excesul de lichid. După ce s-a scurs, pasează aproximativ 300 de grame de pulpă până obții un piure fin. Adaugă o lingură de zeamă de lămâie și amestecă bine. Separat, toarnă 400 de mililitri de frișcă lichidă foarte rece într-un bol și bate-o până capătă o consistență fermă. Încorporează treptat o conservă de lapte condensat îndulcit, amestecând delicat cu o spatulă. Adaugă apoi piureul de pepene și omogenizează ușor, fără să scoți aerul din compoziție. Toarnă amestecul într-o caserolă, nivelează suprafața și acoperă cu folie alimentară. Pune înghețata la congelator pentru cel puțin 6 până la 8 ore. La servire, lasă-o câteva minute la temperatura camerei pentru a deveni mai cremoasă și mai ușor de porționat.